Liviu Vârciu și Cruduța, împreună cu mine, am mers la o sală de fitness. Bună ziua! Marin Barbu, mă bucur să vă cunosc. Marin Barbu. Bună ziua, Daniela. Liviu cântat. Bine v-am găsit. Bine ați venit. Și avem de făcut, nu? Da, știm. E groasă, trebuie să mergem la probă. Mama, acum e momentul cel mai șmecher. Mama, am eu emoții, cred că mai mari ca tine. Sunt multe lucruri de făcut aici la sală. Cum ar fi? Geamurile de spălat. Cruduța spală geamuri. Altceva. Trebuie să-ți dau și ție ceva să faci. Eu vreau să fac X-Body. Hai să punem... Hai să spălăm geamurile și după aia facem... Hai să spălăm geamurile și eu fac six-body ca să plecăm mai repede. Oricum am prea multe emoții și mi se pare... Prea mare nebunia. Da, exact. E un pic mai multă nebunie acum, dar în general când organizezi un nunt este o nebunie. Important e să fie până atunci și noaptea anunții să te relaxezi. Adică după atâta stres, să zici, of, Doamne, am făcut-o și pe asta. Nu știu, abia aștept să văd cum o să arate. Ia-o de sus, ia-o de sus, nu o lua de jos, murde, toate zoaile. Ia uitați-vă. Am spălat geamurile, le-am spălat așa în dorul Lenii, îți dai seama. Nu mai pune ț***le ăla pe față, că l-ai nebunit, dă-te mai aia ca Anaia. Bagă mare, dă-le din dotare. Este foarte, foarte greu. Foarte greu. N-am crezut vreodată că este atât de greu să organizezi o nuntă într-un timp atât de scurt. Și nu numai când e timpul Deci scurt. avem probleme peste tot. Și la meniu, și la tort, și la tot avem probleme. Mădălina e cam emotivă, așa, să știi. Și eu. Ia uite, mă! Plângi? Vezi, ți-am zis că e emotivă? Nu plâng, fată! Mor, nu plânge că încep și eu. Andreea abia a născut, e într-o perioadă sensibilă a vieții ei, e departe de copilul ei pe care abia l-a născut și e foarte greu ca mamă să pleci la câteva săptămâni după ce ai născut copilul, să pleci de lângă el pentru o săptămână. Sunt convins că e foarte sensibilă în momentul ăsta și orice ar face o să plângă sau să suspine un pic. Cum figura cu spălatul geamurilor nu le-a ieșit, cei de la X-Body le-au cerut un alt fel de serviciu. Să-și pună trupurile la bătaie și figurile la vedere pentru o sesiune electrizantă. Liviule, aveai făcut așa ceva? După cum vezi trupul ăsta fără defect. Odată. Ne-a dus Neamărin la X-Body. Am înțeles că e medicală treaba, eu am avut probleme cu spatele, am zis că îi ajută. Te îmbraci într-un costum și acel costum are pe dedesubt ca o electrostimulare. Dacă îi dai tare, te rupe, adică poate să-ți rupă și mușchiul. Și începem 20 de genoflexiuni, da? 20 de ce? Eu nu mă pot concentra! Taci! Taci, Mirea, dracu, că aici mea! Taci! E tot tare. În clipa când i-a pus costumul Cruduței pe ea, am văzut că ea a început să-i crească un pic tensiunea. Și am zis, tu arată-mi de unde poți să cresc intensitatea pentru mușchii fesieri. Și mi-a arătat. În clipa când Cruduța era concentrată la mișcări, eu atunci am dat la maxim. Da. Faceți mobilul ăla? Nu mai pot să fac. 5 6 Facem 10, da? 8 9 10, cu 10. Hai, hai, hai. Lasă-le așa. 3 Hai să facem așa. Bine, facem așa. Stai și un pic. Ești cea mai frumoasă, mireasă. Sunt foarte fericită. Da. Ia uite, mă, ce frumos. Băi, ce era mă ăsta, bocanci? Ce bocași, mă, uite ce mișto, nu mai vorbi. Cine mă mai ia pe mine de nepat? Mergem să facem rost de bani de la o carieră de piatră. Să facem ce? Trebuie să ne dai bani, știi? Lacrimile tinerei mirese survenite în autobuz o sensibilizează pe Mantea, care se simte datoare să o liniștească pe trotuar. Nu trebuie să te sperii sau să te superi pe noi sau Să mor dacă vă speri. De ce să... Gata, dacă s-a jurat, s-a jurat. Gata. Tu crezi că vorbesc... Tu speră, că noi încercăm. Noi suntem aici. Mădălino,
Nu contează, draga mea, te măriți și asta e tot ce contează. Ia să vezi ce rochie frumoasă. Să vezi rochia acum, măcar. Mamă, dacă nu sare... Ia să vezi acum cât de mișto e făcută rochia. Abia aștept. Mamă, da eu. Eu am mai mare emoții ca tine, mă jur. Așa, două, bravo. Nu mai dă! Te jur că m-a sinucit! Aoleu, oprește-te, mai mult! Oprește-te, mai mult! Normal că am început să țip. Dacă Neamărin mi-a dat, deci, volții aia la maxim, știi ce? Deci am crezut că paralizez, când paralizează corpul, adică mi-a stat inima în loc, nu știu, mai puteam să respir. Deci, efectiv, am crezut că fac un atac de panică. Dar pune-mi și mata, nu să râși eu de mata, pune-mi pe mata să vezi cum e. Hai mă, nu, eu mă uit așa la tine cum. 10, bun. Acum mai dă. Aoleu, Maxim. nu mai pot! Așa îmi făcea corpul. Deci, mă, ce când m-a electrocutat cineva, asta îmi trebuia. Deci era... Deci a fost maximă, știi? Adică adică de traumatism din ăsta și psihic și fizic, să mă duci să mă faci și la 220, adică a fost perfect. 9. 10. Plecă de aici! Plecă de Eu nu transpir și n-am transpirat în viața mea la sală decât în saună. Prima oră în viața mea când am transpirat. Upața, așa strobindă. Nu cred. Ce nu crezi? Bine, nu este prinsă fusta. Asta e pentru prima probă, mi-am făcut așa, pentru impact. Rochia era superbă. Deci chiar era superbă. Și că îți place rochia? Da, îmi place rochia. Care? Din dantele asta, așa sau asta? Asta, da. Ești foarte frumoasă. Ești cea mai frumoasă mireasă. Măi, deci e frumoasă rodantele aia, mă jur. Care din ele? Asta de-a pus-o acum, care din ele? Mi-am dorit foarte mult ca rochia asta să o șocheze pozitiv. Și chiar asta am simțit în privirea ei. Dăduseră lacrimile la un moment dat, era foarte fericită pentru că ea nu a putut să-și închipe niciodată că se va mărita cu rochie de mireasă, să facă o nuntă și o văd fericită. Când m-am văzut îmbrăcată cu rochia, m-am emoționat foarte mult. Și sunt foarte fericită. Da? Da. Da, atât vreau să zic. Mai mult de atât mică, buburiză. Ne pregătim încă 10%. Ce? Hai să facem altfel. Iei tu costumul ăsta și zic eu. Gata, decât să mâine nu mai mișcați. Gata, ajungi. După ce am terminat și am dat costumul jos, mă simțeam ud, transpirat, obosit, fără chef de absolut nimic. Mi-a făcut mare plăcere. Mamă, ce de bani e! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Mersi mult. Mulțumim mult. Te-aș pupa. Și eu, da, sunt transpirat și căsătorit. Veniți aici, în Constanța! Mulțumim mult de tot. Dacă erați în București, veneam în fiecare zi. Jur. Da. Făceam trupul ăsta fără defect și mă dădeam pe bărbați, măcar să moară toate invidiile de șudă. Am înțeles. Am plecat. Mulțumim mult. Hai, la revedere, sărăuna. Am făcut 10 milioane, am meritat, dar și... Dar am meritat, cum îi spune, pentru că s-a meritat munca. Am făcut reclamă la, nu? Un salon, până la urmă, ca să faci reclamă, nu?